Salutare lume, eu sunt Eli și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Roblox Jailbreak. Am zis să mai fac un episod de Jailbreak pentru că n-am mai făcut de mult. Bine, am făcut doar pe primul live de pe canal și da. Și am zis să mai revenim pe el. Aoleu, am început câinii mei să latre. Da. Hai să încercăm să scăpăm. Că văd keycard nu pot să iau momentan. Uneori să mai verific filmarea, nu știu să se întâmplă ceva. Da, o să mai verific filmarea. E, de fapt, stai așa să fac eu așa. Așa, și așa. Nu se mai vede. Nu știu, e ceva. Lasă așa. O să jucăm așa până îmi dau eu seama că înainte merge. Să merge așa. Am mai avansat, mi-am mai luat, bine, pe primul live v-am zis că aveam Tesla. Aveam și motor 5, dar nu am jucat de mult. Adică am început să mă joc mai mult CS, Fortnite și de asta, bine, Fortnite-ul acum ăla nu m-am jucat așa de mult că nu prea mă atrage Fortnite-ul, e... Na. Hai să mergem să ne luăm Tesla, că mai rapido. Oh, mai mult speed boost, cum se are încărcat. Haide. Cybertruck să-și tunez. Așa. Aș vrea să-i pun ceva gen window, nu. Visual color, tire rim. Unde era, mă? Glow, da, este. Îmi trebuie... Unde era, mă? Tire. Nu era la tire. Dar unde era? Că nu mai văd. Texture, așa. Aș vrea să-i pun... Nu Galaxy, că Galaxy cred că da, bubuie de bani. Uite, și asta e tot la fel, asta vreau să mi pun. Scorch. Sau așa se pronunță, nu știu. Îmi place destul de mult ce jos mi-o pun. Dar momentan stăm foarte prost cu banii. Bă, jefuiesc ăștia fără mine. Are keycard? N-are keycard. Hai, am uitat să-mi încui mașina. Bă, și dacă aveam keycard, trebuie să iau neapărat keycard. Mă duc să iau. Mamă, deci am spus de prea multe ori keycard. Mă duc să încerc să fac rost de un keycard pentru că, da. O să mai tai eu din filmare dacă o să devină plictisitoare. Încerc să nu fac episoade așa lungi pentru că vă plictisi, bine, nu știu ce să plictisească pentru că nu prea se uită lumea la mine. Hai să vedem ce facem. E... Mă. Nașpa. Cred că o să schimb serverul. Că e doar un... Uite, doi. S-a spawnat. Dacă s-a spawnat aici. Hai că s-a spawnat aici dacă e. Ia ce să fac ăsta aici? S-a spawnat la aia mică. Sau? Îl aștept, îl aștept. Dacă este pe acolo. Să pe unde iese. Ca să știu pe unde merg.
Ori iese pe acolo, ori pe acolo. Trebuie să mă uit. De tase. Vine unul, pac, în spate și îmi dă tase. Era polițai, dar unde s-a dus? A rămas în canale. Cred că o să tai alea cât din filmare, că keycard-ul e greu de găsit. A, da, stai, am uitat de pe B. Ți-ai skin-uri. Da, se pare că nu. Hai să mergem în oraș, că nu mai n-are rost să stăm aici. Degeaba aștept, că tot nu o să vină. Ăla are lag. Sau? A, nu, e bug de la mașină. Să văd ce se întâmplă. Niciun polițist. Ăla-i drop. Ce e aia? Nu știu. Uite jet ski-ul, cât costă jet ski-ul? Vreo 35.000 parcă. Cred că o să-mi iau sau 25.000. Nu știu, voiam să-mi iau o barcă când era eventul acela de update mare. Atunci voiam să-mi iau o barcă, dar după am zis. Oricum trecusem peste event, că gen nu reușisem. Nu să mai duc la diamant, e deschis. E closed. What the fuck? A cui? A lui ăsta. Ăsta are Robux. Dar nici că vrea. Asta dă cu bombe. Bomba nucleară. Bă! L-am omorât pe ăsta. Bă! Bă, la puntă de mici cu racheta! Cât damage mi-a dat, bă! What the fuck? Parcă pe aici, pe unde? N-am arme, dacă dau pe poliție e gravă treaba. Uite cyber-ul. Îmi trebuie doar arme la bancă. Poate mi-au strike pe muzică. Fuck off. Sper să nu. Era pe aici. A, uite. Trebuia să învăț unde e magazinul ăsta, că nu știam. Și era nașpiț. Nașpet. Dacă stă afăcă, n-am ce să fac, l-omor. Bă, da. Mai filmez? Mă aud? Mă aud. În 11 minute eu n-am făcut nimic, frate. N-am cum să refresc banca, că n-am cum. Trebuie să mă duc neapărat la muzeu. Dacă am reușit să intru aici după 11 minute. Hai să furăm
Trebuie să nu iau damage aici la început. Ca să-mi păstrez viața. Mi-a luat asta. Ce prostie. Fa, și eu mai am jumătate de viață. E clară treaba. Dacă mor, aia cu labirintul e nașpa rău. Cea mai nașpa, mi se pare. E bine, nu e cea mai grea dintre toate asta. A, fix de asta. Fix de asta. Fix de ce am zis, fix de aia nu scap. Are jet pe cap. El a apucat să și lea. Că am reușit! Mamă, am reușit! Bine, mă, bine. Mai e asta. O, mi-am luat damage la asta. Mamă, era să-mi iau iară. Haide, haide, haide. Sus, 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 sus. Parașute și pleci. Mamă, ce muzică ascultă asta, bă. A, mi se pare că trebuie să duc tot la baza de teroriști. Și e nașpa că nu prea mai țin minte unde e. Hai să încerc să mă duc aminte. Știu că era prin drumul ăla din... Pe la vulcan, unde era vulcan. Trebuie că nu-i bine. Nu-i bine, nu-i bine, nu-i bine. Parcă pe aici era, dacă nu pe parte. A, de chiar, hai să merg să-mi iau jetpack-ul mai întâi. Să merg să-mi iau jet. Nu e că nu mai știu drumul pe unde să mă duc. A, credeam că e cargo plane-ul. Unde era vulcanul ăla? Bă, hai să învăț, frate. Pe aici e cargo. Ne aducem spre oraș. Opa! Ăsta cred că e. Sau? Sau am mai trecut pe ăsta? Pe ăsta-i? Sper. Da, mă, ăsta-i. Bă, gata, mă. Am învățat că o să trebuiască să stai din filmarea asta, că gen este prea plictisitoare. Trebuia să învăț că gen, na. Aș fi doar o de asta, frate, în tot episodul, mă. Și n-am făcut nimic în tot episodul, e clară treaba. Și cât am filmat aici? 18 minute. Hai să încerc să mai jufuiesc o dată banca dacă mi iese, dacă nu încheiem episodul, că nu mai am, gen, îl fac prea lung după. Bine, poți să tai din el, dar problema ar fi că, adevărat care ar fi problema. Live, nu știu, nu prea e bine să faci episoade lungi. Bă, fuck. Puteam să iau și sniper-ul. Hai, hai, hai. Ai keycard, ai keycard. Poți să ne deschizi și nouă. Nu fi bulangiu. Nu cred că are keycard. Are hack? Ce are? Ouleu, stai că s-a restartat sezonul, da. Nu mai am level. Nu prea m-am jucat. Da, deci nu am dat drumul. Bine. Credeam că e polițai. Mă, ce facem? Da, SG First deja nu mă aștept.
Bun, păi cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Teddy și ne vom revedem data viitoare. Pa, pa!